Pornim? Da, funcționează. Bine, atunci bună seara la toată lumea. Din cauza acestui flagel al anului 2020 nu ne-am putut întâlni așa cum o făceam de obicei, într-un cadru mai adecvat, într-un cadru mai prietenos, în care să dansăm, să cântăm, să vorbim despre Ziua României. Folosim această invenție a secolului 21 și ne bucurăm de prezența unor oaspeți de seamă. Am să-i dau cuvântul președintelui RAFA, Romanian American Freedom Alliance, pentru a spune câteva cuvinte despre această asociație. Doamna Cosmina Bărbat, te ascultăm. Îi dai cuvântul președintei RAFA, Sebastian. Nu, la profesor, președinte, doctor nu prea există, nu prea se folosește, poet. Bună seara tuturor! Mă bucur să văd așa de mulți dintre dumneavoastră pe unii dintre dumneavoastră doar îi cunosc după nume. Și acum, în sfârșit, am ocazia să pun și un nume cu o față, ceea ce este foarte bine. Pentru majoritatea dintre dumneavoastră mă cunoașteți, cred, dar pentru cei care nu mă cunosc, numele meu este Cosmina Bărbat. Sunt președintă RAFA de 2 ani de zile și sunt mândră, vreau să spun că sunt mândră că am intrat în această organizație la care am voluntariat înainte, dar nu am fost conștientă de cât de multă muncă și cât de mult împlinire personală îți dă când voluntariezi pentru o cauză așa de frumoasă ca și RAFA. Pentru cei care nu știu că sunteți mulți aici care ați făcut parte din RAFA sau care ați voluntariat pentru RAFA. Pentru cei care nu știu așa de multe despre organizația noastră, o să fac un sumar. Deci, avem onoarea să avem aici câțiva dintre fondatorii organizației. Anul acesta am sărbătorit 30 de ani de aniversare de la înființarea RAFA în 1990 în Boulder. Scopul nostru este, avem mai multe scopuri de fapt. Cred că cel mai important pe care îl văd eu este de a întări coeziunea comunității românilor din Colorado, pentru că nu suntem așa de mulți, suntem doar un grup de oameni și cred că prin implicarea în activitățile organizate de RAFA ne face să fim mai aproape unul de celălalt și să fim mai legați și să ne aducem aminte de ce ne unește. Un alt scop este cel educațional, de a promova cultura, istoria, limba, tradițiile românești și a face cunoscută practic România comunităților de aici din America și altor comunități cu care avem câte ceva în comun. Și un al treilea scop este cel umanitar, de a ajuta, de a fi o punte de legătură între noi care am ajuns aici, dar și cei care au rămas în România. Deci, de a sprijini familii care au nevoie de ajutor încă în România. Nu știu exact numărul de voluntari, dar suntem în comitet, la ora actuală suntem 4 directori și un trezorier și o secretară și foarte mulți voluntari care se implică în diferite proiecte. Anul acesta am încercat ca fiecare sau un grup de voluntari să se axeze pe un proiect anume.
Și o să vorbesc un pic despre proiectele pe care le avem. Cele mai multe sunt, avem câteva activități care sunt strict cu scop caritabil. De exemplu, avem 2 evenimente caritabile care se întâmplă de obicei în primăvară și în toamnă. Și unul dintre cele mai importante este Festivalul Românesc, pe care, din păcate, anul acesta n-am reușit să-l ținem în persoană. Dar pe lângă aceste evenimente strict caritabile, organizăm și niște evenimente care sunt mai mult de a sărbători, cu ocazia unei sărbători, ca și de exemplu această întâlnire pe Zoom, cu ocazia sărbătoririi Marii Uniri, Ziua Națională a României. De asemenea, ne întâlnim, în ultimii ani ne-am întâlnit și de sărbătoarea Mărțișorului sau de ziua Femeii în 8 martie. Și acestea sunt doar de a învăța, de a vorbi de trecutul nostru, de ceea ce ne face să fim mândri că suntem români. Vreau doar să mai amintesc un amănunt despre un eveniment care o să-l avem acum în 2-3 săptămâni, care este ceva în premieră. N-am mai organizat acest tip de eveniment și din tot răul ăsta care îl avem acum cu epidemia de COVID, până la urmă a ieșit și ceva bun, că ne-a făcut să gândim un pic mai creativ când vine vorba de activități non-profit online și virtuale. Deci, voiam doar să vă aduc aminte, pentru cei care nu știți, că vom organiza o licitație online cu tema bucate tradiționale românești, unde sperăm, scopul nostru este de a strânge niște fonduri pentru a ajuta 2 familii nevoiașe din România, și pentru aceasta ne-am gândit să apelăm la secretele bucătăreselor din comunitate și să vă aducem niște mâncăruri tradiționale românești, de la sarmale la cozonaci și cornulete și alte delicatese românești, și în același timp să putem strânge niște fonduri pentru cele 2 cazuri care vrem să le sprijinim. Puteți să ne găsiți, pentru cei care nu sunteți conectați, pe rafa.ro.org, unde este un buton acolo unde puteți să luați legătura cu noi dacă vreți să fiți în lista noastră, să primiți e-mail-uri, și pentru cei care au cont pe rețeaua pe Facebook, avem și o pagină pe Facebook unde ne puteți găsi și puteți deveni parte din grupul Romanian American Freedom Alliance. Mulțumesc frumos, Cosmina. O prezentare extraordinară despre Asociația RAFA, înființată în 1990 aici în Colorado. Sper să ai succes cu târgul de mâncare. Poate se vor înghesui mai mulți la sarmale. La istorie se pare că încă mai sunt oameni care încearcă să se conecteze. Să sperăm că vor avea ocazia să-i asculte pe invitații noștri. Eu vreau să spun doar câteva cuvinte despre importanța zilei de 1 decembrie. Fiecare țară are o zi națională în care își serbează trecutul, își serbează eroii, jertfele care au fost făcute de-a lungul timpului pentru viața pe care o au în zilele noastre. România din 1990 a ales să serbeze ca zi națională ziua de 1 decembrie. Ce reprezintă această zi? Reprezintă totalitatea luptelor duse de către românii din spațiul Carpato-Danubiano-Pontic, cum se spunea pe vremuri, din arealul românesc,
luptelor duse pentru realizarea unei țări unitare. Cum bine știm, la 1600, pentru un an de zile, Mihai Viteazu a realizat această unire efemeră. De curând, unii istorici spun că el a fost de fapt un mercenar care a realizat această unire în folosul propriu. Trecem peste aceste divergențe istoriografice. La 1859, în 24 ianuarie, prin unirea Moldovei cu țara românească, sub Alexandru Ioan Cuza, s-a realizat primul pas. Cum bine știți, marile puteri ale vremii, Franța, Anglia, se opuneau. Până la urmă, politica românească cu Mihail Cogălnicianu, Vasile Alexandrii, Rosetti, a reușit să fie acceptată, a reușit să fie acceptată această unire în cancelariile europene. Următorul pas, 1877, 9 mai, declararea independenței, statul român și-a declarat independența față de Turcia, a ieșit de sub suzeranitate otomană în care se afla de 400 de ani de la moartea lui Mircea cel Bătrân. Tânărul principe Carol I de Hohenzollern a condus armatele române la victorie, iar prin conferința de la Berlin a fost acceptată de către marile puteri și independența României. României, așa cum exista la vremea respectivă, țara românească, Munteni și Moldova, pentru că existau teritorii românești, Transilvania, Bucovina, care se aflau în continuare sub stăpânire străină. Basarabia se aflau sub stăpânire străină. A trebuit să vină primul război mondial ca să cadă marile imperii. Din păcate, căderea marilor imperii otoman, tsarist și austro-ungar a dus la apariția unui alt imperiu, Imperiul Sovietic, dar asta este o altă parte a istoriei. La 1918, fronturile în Europa, fronturile primului război mondial se prăbușeau. Germania, Austro-Ungaria, motoarele, cele două motoare ale primului război mondial se aflau deja în colaps, astfel că la 27 martie 1918, prima provincie românească, Basarabia, se unește cu România. În 28 noiembrie, Bucovina se unește la rândul ei cu România, iar la 1 decembrie, prin Marea Adunare Națională de la Alba Iulia, Transilvania, după aproape 800 de ani de dominație străină, se alătură patriei mame, România. Bineînțeles, trebuie să vină Congresul de la Paris pentru acceptarea acestei uniri pe plan internațional, dar ceea ce au realizat românii prin forța proprie la Alba Iulia, asta se sărbătorește, asta sărbătorim noi la 1 decembrie. Pentru românii din exil, cei care au încercat să fugă din raiul comunist instaurat în România, odată cu venirea trupelor sovietice, fiecare ocazie de a celebra istoria României, tradițiile românești, era o sărbătoare. De aceea ne-am gândit ca astăzi, când sărbătorim 1 decembrie, noi ca români, să ne amintim de acești exilați, de acești oameni care au fugit, dar de fapt și-au creat o viață nouă aici pe continentul nord-american. Avem alături de noi doi asemenea oameni, doi invitați pe care am să-i prezint înaintea fiecărei conferințe, pentru că i-am rugat și mă bucur că au acceptat să ne împărtășească din experiențele lor, cum sărbătoreau ei sau cum își aminteau de România departe de casă, aici pe continentul nord-american. Și am să încep cu distinsa doamnă Ingrid Fotino din Boulder, profesor doctor. De curând a publicat o carte, Rebirth, Outliving the Soviet Grip on Both Sides of the Atlantic, memoriile domniei sale, în care povestește foarte frumos. Astăzi îi voi acorda
15 minute pentru a ne spune pe scurt despre experiența domniei sale de exilat în America. Bine ați venit! Mulțumesc foarte mult! Îmi cereți să rezum o viață întreagă, practic, a fost exil majoritatea vieții mele. Am să aleg ce s-a întâmplat la Boulder, că aici trăiesc de jumătate de veac. Am să pomenesc puțin cum era la New York, unde am crescut. Înainte de 1989, Uniunea Sovietică părea să aibă rădăcini atât de profunde pe această planetă, că aveam impresia că era să dureze încă multe decenii, poate un veac sau mai multe. În aceste condiții, aici, în Colorado, erau foarte puțini români, că cine putea să iasă din țară? Și era și departe de România. Nu erau biserici românești, nu era o parohie românească, nu era un preot român. Ca să ne rugăm, mergeam la greci duminica sau la o parohie cu mai multe naționalități, unde slujea părintele Iosef, un american, mare iubitor de români. 2 din cei 3 fii ai săi s-au căsătorit cu românce. Așa că sufletește ne simțeam, sau religios, bine, dar n-aveam unde să ne întrunim ca să sărbăm zilele noastre importante. Era diferit la New York și am să menționez asta pentru că domnule Doranu m-ați prezentat pe un plan mai larg decât gândeam, dar la New York era organizația Iuliu Maniu de ajutorare a refugiaților, care avea o sală unde puteam să ne întrunim și sărbătorim acolo 24 ianuarie, 10 mai, 1 martie. Eu am crescut acolo. Am venit la New York când aveam 12 ani. Deci am crescut cu aceste date și cu aceste sărbări, dar aici, la Boulder, nu. N-aveam unde să ne întrunim, dar era un eveniment pe an care ne întrunea mai multe familii și acela era de ajun de anul nou în munți, la Estes Park, unde închiriam o cabană uriașă la tabăra de la YMCA, mare, cu 4 dormitoare, cu o sală comună, cu bucătării, cu 2 etaje, cu ce vrei. Lângă ea mai închiriam câteva cabane mici ca să aveam unde dormi. La această cabană, cum vă puteți să închipuiți, era multă mâncare, dar și multă tristețe. Cu toții aveam familii, aveam prieteni în țară, cu care în cazul nostru nu puteam comunica. 10 de ani n-am putut comunica cu ei decât sub nume false, ca să nu le facem rău, că noi ne-am evadat din țară. Da, desigur, mulți erau în cazul nostru. Și mai rău decât asta era înrăutățirea regimului Ceaușescu. Nu numai condițiile fizice deveneau din ce în ce mai rău, dar s-a pus să dărâme case, biserici. Asta a fost lucru care ne-a sfârșit sufletul. Deci, când ne întruneam, era tristețe, dar cumva încercam să avem și speranță, să se îmbunătățească cumva lucrurile. Și atunci ce făceam? În plus de mâncare, cântam. Cântam cântece populare. De unde? Cine ce-și aducea aminte? Cine avea ceva note? Cine avea o carte? Că n-aveam
nu la biblioteci, nu la librării, n-aveam unde să găsim materialul ăsta. Și nu exista ca acum, te duci la calculator, presezi 2-3 butoane și vrei orice vers și orice melodie românească. Era o absență și un gol total. Dar, cum e cu memoria, încetul cu încetul, unul cânta unul, alta cânta altceva, încetul cu încetul ne încălzeam și la sfârșitul serii ne simțeam înveliți în comunitatea asta de dor și ne simțeam că deveneam unul, un suflet de români. Și asta ne era serbare. Mulțumesc, doamna Ingrid, foarte frumoasă prezentare, vă mulțumim, ne-ați emoționat pe toți, deși v-am ascultat și de alte dăți și am citit și cartea domniei voastre, aveți un dar de a povesti încât apar lacrimile, chiar dacă nu vrem. Eu vreau să vă fac să râdeți. Mulțumesc. Noi vă mulțumim. Am deosebită plăcere de a-l prezenta pe următorul oaspe, domnul profesor dr. Adrian Bejan. Pe lângă faptul că este tatăl Cristinei, pe care toată lumea o cunoaște, vreau să spun că domnia sa este profesor doctor, a predat la universitățile din Berkeley, a menționat și Universitatea din Boulder, dar vreau să menționez universitățile din Berkeley, iar astăzi este J.A. Jones, English Professor la Duke University. Poate ați auzit de domnia sa pentru că este cel care a, nu știu cum se spune în știință, a inventat sau a descoperit Constructor Law, de care am urmărit un interviu pe un site. Este autorul a numeroase cărți. Eu am 2 dintre ele pe care vreau să le prezint. Le-am citit cu interes pentru că se ocupă și de evoluție, care face parte din istorie. Este vorba de Physics of Life, The Evolution of Everything, și știu că de curând a apărut și ediția românească la editura lui Gabriel Liceanu, editura Humanitas. Iar ultima carte pe care am citit-o cu foarte mare plăcere și interes, Freedom and Evolution, Hierarchy, Nature, Society and Science, pe care o recomand, deși nu sunt de specialitate, se citește. Recunosc că în unele capitole am folosit dicționarul tehnic, dar am înțeles-o, domnule profesor. Astăzi mă bucur că sunteți alături de noi și ne veți spune câteva cuvinte despre experiența dumneavoastră de exilat de data aceasta. Bine ați venit! Mulțumesc pentru invitație. Aveam de gând să vorbesc în limba engleză, numai că încep în românește și sunt sigur că voi da pe alături, adică voi aluneca în limba engleză la momentul necesar. Sunt încântat să fiu în compania dumneavoastră. Când am fost invitat de Cristina, mi s-a spus că ar fi interesant să vorbesc despre amintirile mele din perioada asta când nu puteam merge în țară. O perioadă care a durat decenii. Și sunt multe de spus, de aceea le-am organizat aici în trei idei principale. Numărul 1, în acest timp de separare față de România, adică separare fizică, pentru că, de fapt, odată român, mereu român, în această perioadă, gândul numărul 1 a fost în permanență, de fapt, în fiecare zi, ori la fiecare colț de stradă, cât de privilegiat sunt eu să fiu aici. Adică în această țară
cu profundă libertate. Deci, conceptul de privilegiu, ori, să zic, noroc în viață, mi-a fost de la început, chiar dinainte de a veni în America, parte din gândirea mea. Însă această gândire s-a accentuat în America și ajung la ideea numărul 2, pentru că în America, din cauza acestui fundal de libertate, în America se vede foarte clar contrastul dintre ceea ce devenise rutină în România în anii 50 și 60, când am crescut eu, și ceea ce de fapt nu exista în America anilor 60, unde eu am parașutat. Deci, câteva exemple. Și este important să trec prin lista asta, pentru că acele lucruri din România, ori trăsături din România, își fac apariția în mod, să zic eu, tiptil, chiar aici în America, în aceste zile. Numărul 1. În România, în anii 50, se practica public shaming of somebody's origin. În prima zi de școală am fost întrebat de ce origine sunt eu. Și n-am știut răspunsul, bineînțeles că nu sunt nu sunt biolog. Și am fost informat că sunt de origine nesănătoasă, pentru că părinții mei erau intelectuali. Well, avem, cum se cheamă, public shaming, gârlă aici în America, în universități, se cheamă white shaming, white guilt, tot felul de invenții care de fapt sunt neoriginale, sunt de atunci, ori chiar dinainte de venirea comunismului în România. O altă trăsătură din acele vremuri, în contrast, deci, political correctness. În text și în vorbă în România trebuia să spui tovarăș, nu domn, ori nu dumneavoastră. Deci lucruri din civilizația antecedentă erau de fapt interzise sau privite chiorâși. Deci toată lumea știe că political correctness este pretutindeni acum în viața academică din America. Censorship. În acei ani, totul ce era tipărit era același lucru. Nu era nicio surpriză. Totul era, de fapt, limba de lemn în publicații, în ziare, în tot felul de locuri. Mi-aduc aminte că singura publicație care era citită cu sete era ziarul Sportul, pentru că era singurul ziar în care noutățile nu erau prezise din timp. În universitățile de azi, ok, vorbesc de unde profesez eu, absolut tot ce vine de sus în jos este de fapt aceeași vorbă de lemn. Total prezisă, deci nimic nou. Și finalmente, din anii 50 și 60 era o campanie de a scrie istoria, de fapt redactarea cărților de istorie într-un fel care servea celor cu putere deplină. Erau multe aspecte ale acestei politici, cel mai, să zic eu, supărător era politica de rusificare a școlii, era interzisă predarea limbii latine, se schimbase ortografia limbii române scrise, adică era o ortografie cu punctuație slavică. Erau tot felul de activități
în clasele de școală, inclusiv partea grafică, eram pe cale să fim montați să scriem din nou cu litere de la Kiril și Metodiu, ok? So, well, astăzi, în America, în universitățile noastre, istoria este scrisă din nou. Este scrisă într-un fel tendențios, cu tot felul de declarații de noi eroi și, să zic eu, pictarea foștilor eroi în culori și umbre foarte, foarte negative. Cel mai clar exemplu este glorificarea populației indigene și I'll say it in English, the shaming of the civilizers, the people who came, who brought all sorts of things such as human rights and of course, literature and religion and other things. Ajungând chiar la, vorbesc aici de ani de școală de la faimosul liceu Vasile Alexandriu din Galați, ideea că romanii au comis genocid împotriva dacilor, că dacii erau cei civilizați și romanii erau cei barbari. Now, gândiți-vă, cu alte cuvinte, Benjamin Franklin și ai lui, cei cu declarația de independență, au comis genocid în America. Așa ceva este și, nu numai rău, însă și neoriginal și, de fapt, la fel de periculos. Chiar astăzi, în acest teritoriu intelectual în care trăim și, de fapt, de care profităm. Și, deci, punctul numărul 3, concluzie, este că, așa cum am început, este un privilegiu de a fi aici. Este, bineînțeles, un privilegiu de a cunoaște istoria și mai ales un privilegiu de a fi fost crescut într-o casă unde, de fapt, în ciuda acestor trăsături, realitatea era discutată și descrisă în mod corect. Și de aceea închet cu altceva care îmi este în permanență în minte, anume din anii 50 și 60, când veneam acasă de la liceu, mama mea, farmacistă, auzind că nu se predă latina, că muzeul este închis, lucruri complet tâmpite, acum, din punctul nostru de vedere de azi, mama mea spunea, ascultă, dacă nu aveam limba asta latină, nu aveam nimic. Și mai rău, nu existam deloc. Ok? Și de asta e foarte important că celebrăm Ziua Națională, celebrăm limba, celebrăm obiceiurile, bucătăria, sportul și muzica. Foarte important, nu să ne batem în piept cu asta, însă pentru ca să propulsăm înainte ce este bun în populația aceasta unitară a românilor. Vă mulțumesc! Mulțumim, domnule doctor Adrian Bejan. A fost un excurs în societatea de astăzi americană extraordinar. Știu că sunt și alte păreri, dar faptul că domnia voastră ați fost atras de istorie s-a transmis fiicei domniei voastre, Cristina Bejan, o prezență deja cunoscută în Colorado. O iubim cu toții. Eu o iubesc pentru că este istorică. Nu știu ceilalți cum o apreciază. Să știți că în poeziile Cristinei, și prezint aici cartea ei, Green Horses on the Wall,
Am citit despre avatarurile familiei dumneavoastră în România sub regim comunist. Dacă mi-amintesc bine, acel poem despre The Orange Envelope, în care Cristina și familia dumneavoastră pregăteați pachetele pentru cei din țară, pentru cei care au rămas acolo. Iată o familie divizată, la fel cum s-a întâmplat cu toți cei care au trebuit să fugă. Doamna Ingrid a menționat, au trebuit să folosească nume false ca să poată intra în contact cu cei care au rămas sub dominația comunistă. Și aveți dreptate, manualul lui Roller a făcut ravagii în istoriografia română după 1948. Cristina este doctor în istorie cu o lucrare despre Asociația Criterion, despre generația de aur a intelectualilor români. Intellectual and Fascism in Interwar Romania, the Criterion Association. O lucrare extraordinară pe care o recomand tuturor, pentru că este o descriere a României anilor 30, 1930. Cristina, în calitate de istoric, am invitat-o să ne spună câteva cuvinte cum vede un istoric american istoria României și aceste sărbători pe care noi le celebrăm în America. Bine ai venit, Cristina! Mulțumesc frumos, Sebastian, și mulțumesc frumos, Rafa, pentru invitație. I have to begin, and yes, I will be speaking in English because trust me, you don't want to listen to me speaking Romanian for 15 minutes. It was Rafa, it was Cosmina and Sebastian and Monica and company who welcomed me and my partner Jess to Colorado 1.5 years ago. We had no idea that there was this Romanian paradise in Colorado, and we are so grateful to call you all friends and be part of this community. It really is a special community. I actually wanted to start with a collaboration, unofficial collaboration that I have had in the realm of education with some members of Rafa. So when school went online last year, for obvious reasons, I had to move my lectures online, and I had already invited Sebastian, Ingrid Fotino, and Ileana Barbu to speak to my world history class about the crimes of communism. And all of the three of you were able to talk to me, provide your testimonies, send me materials. And from that, I compiled a video lecture called The Crimes of Communism that I shared last semester and also this semester. And it really has been one of the most powerful teaching tools I've ever used. I've had countless students say, I had no idea that this happened. I didn't know anything about Romania. I didn't know anything about the crimes of communism. And they've been so grateful, and they've all wanted to meet you in person. So I bring this example up to begin my short comments, just to say we are not rewriting history necessarily in the academy. I am doing my best as a history professor to teach the facts, document the truth, and in doing so, I know you all know the famous saying from Holocaust education, never forget. And that applies to the crimes of communism, the crimes of totalitarianism that Romania has survived, as so many other countries have as well. And as we know, countries that live under communism today, we must never forget. So I'm grateful to you, the community, for that collaboration. And in terms of the American historian's perspective on Romania's National Day, honestly, this topic that was given to me kind of took me off guard, caught me off guard, because I don't know if I'm the most American historian out there who writes about Romania. Obviously, I was born and raised in the United States, but I got my PhD in Europe. My book is a product of a European PhD. So I'm wondering if maybe it's not the most American of perspectives.
I will say the not being born in Romania has made me able to be more objective, less emotionally invested, have a distance. But I also think having a parent who was born in Romania has made me more passionate about studying Romania. And it has been this thirst for knowledge about my family, about my ancestors, and also my own identity that has, I have this connection that just an American historian obviously wouldn't have. And I also am quite critical of Anglo-Saxon Americans, academics who go to places like Romania and sensationalize and orientalize and all that. So I would distance myself from that camp as well. But when we're talking about this historical moment for Romania, National Day, how do I look at it? I teach this moment actually in all of my classes, world history, European history, even Islamic history. And that is the end of World War I, which signaled and was the cut between empire in Europe and the creation of all the little nation states and nation state in Europe as we see today, resembling much of what we see today in Europe. So with this emergence of the nation state that we recognize, yes, Romania on the map coming out of World War I, Greater Romania was bigger than it is today, but it more or less, it resembles what Romania looks like today. And so in the classroom, I think that themes are the best way to get students thinking about history. Of course, dates and names are important. I mean, obviously to tell the story of history, but students really seem to understand and make connections to what's going on today when you talk about themes. And the themes that leap out to me for this moment for Romania and Europe are nationalism, is the self-determination that US President Woodrow Wilson was encouraging. Romania was a beneficiary of that. I said the creation of nation states, and also the big three ideologies of the 20th century that are competing against each other the entire century. Coming out of World War I, they are all gaining ground. That is liberalism, and we know fascism, of course, that's a big one in the interwar period, but also communism. That's, you know, on the heels of the Russian Revolution, and it's networking and, you know, planting its seeds across territory that it would eventually take. We know this due to the end of World War II, starting with Yalta. So I would frame it as the American historian, as the American educator, in terms of these big ideas. And that's what I ask my students when, in terms of making these connections within themes, but also they need to know the big three ideologies of the 20th century and have examples of them, and also examples of where they are, you know, working today in the world. So, but then when Sebastian and I corresponded, was it today or yesterday, about what do Americans know about Romania? You sent me that question. And I'm sorry to tell the audience, Americans don't really know anything about Romania, apart from what you could all guess. And that is captured in my Tricky Diaspora poem, in which I make fun of, I poke fun, loving fun of being in the Romanian diaspora. The two lines, the only thing we are known for is not exactly in our history, Dracula, diaspora, and of course, a country you've never heard of, diaspora. And due to a quick Google search today, I found that most Americans have heard of Dracula and Transylvania, and they have not heard of Romania, the country. So that's probably not altogether surprising. So, you know, my dad mentioned those years, you know, in exile, but still communism was in control. We're talking the 70s and 80s. I grew up in the 80s. And I just remember what people did know about Romania was always negative associations. And that was because of the Cold War. Of course, all the James Bond villains were Russian. I'm sure we all remember that. But it was there was a stigma to being Eastern European. In fact, a great example of this, my 5th grade math teacher threatened to send me back to Russia.
I don't know if my dad remembers that story. But I was also the oracle of knowledge about Romania for my friends, and I still have friends who check in about the revolution every year. My brother had just been born right before the '89 revolution. And so all sorts of things in terms of developing my own awareness of Romania. But since we have my dad on the call, and he so rarely gets recognized for this, my father single-handedly brought Romania to North Carolina in the 90s by starting the Duke in Romania program, which was an academic exchange program bringing Romanian students to Durham, and Romanian students all over the United States. Actually, he found funding for them. And so I was very fortunate in my middle and high school years to have a Romanian community in North Carolina created by my dad. So I think that there's a lot of things we can be celebrating in terms of being Romanian. And I mentioned some of these last year at our National Day, but if you may recall, we had to end pretty abruptly. And so I'm just gonna throw them out there now about what I think is awesome about having a Romanian identity for us to celebrate. And that is math. We can do math. Romanians can do math. Foreign languages. Romanians speak foreign languages. Romanians are good at hard work. That is absolutely true. We have a global perspective, which most Americans don't. Let's just face it. We have a knowledge about crimes against humanity and history. We've talked a lot about history already in this short Zoom call. We have an appreciation for culture, various kinds of culture. Romanian culture has been mentioned over and over again. And finally, yes, we know how to party. So I have found over the years that I've been able to be a participating member of the Romanian diaspora wherever I have landed, and it's been a great joy. So I've celebrated many national days. And I wanted to conclude with, I would say, a pitch, but also for those of you tuning in who have not encountered me before, I have brought a vehicle for culture and art to Colorado. We were based in Washington, D.C. for 7 years. And the name is Bucharest Inside the Beltway. We've been promoting Romanian artists, both local and international, but we are a global platform. So any artists, any language is welcome. Over the summer, we teamed up with Rafa to produce a video for EA Day and collected photographs of Romanian American women across Colorado in their EA. And that was an awesome collaboration. And we have a playwriting residency coming up. So if you know any playwrights, please just stay tuned to our platforms. One playwright spot is going to be reserved for a Colorado playwright. And if you're curious to learn more, please check out Bucharest Inside the Beltway on Facebook and Instagram. You can always find me on Facebook and Twitter, Cristina A. Bejan. To conclude, mulțumesc frumos de invitație. Am zis asta deja. Vă doresc o ziua națională frumoasă și fericită. Mulțumim, Cristina. Excelentă prezentare. Mă bucură prezența ta în Colorado. Cred că pe toți ne bucură prezența ta în Colorado. O prezență atât de vivace, atât de activă în promovarea românismului. Iată, din partea cuiva care s-a născut în America. Cred că aici are un pic de amestec și tatăl tău, așa că îi mulțumim și domniei sale. Are amestec mama ei, în primul rând, și familia mamei, familia Reardon, care erau de mult simpatizanți ai ideii de libertate în Europa Centrală și de Est. Asta înainte de venirea mea în familia lor. Asta a fost o mare lovitură de noroc pentru viața mea. Faptul că familia mea americană era de mult educată în această bună direcție a
mâine de aur a libertății în istorie. Și deci generația Cristinei beneficiază de acest mediu înconjurător. Yeah. Într-adevăr, întotdeauna trebuie să le mulțumim părinților, bunicilor, celor care au făcut ceva pentru ca noi astăzi. Am spus anul trecut când am vorbit la 1 decembrie, am fost foarte impresionat de acel tablou în partea de jos, cei căzuți pe diferite fronturi, iar în partea de sus, societatea noastră super dezvoltată în care putem să vorbim, să facem ce vrem, dar pentru asta au fost sacrificii pe care, iată, la aceste aniversări le sărbătorim. Sigur, și să nu uităm, asta e de fapt, asta e rolul dumneavoastră în domeniul istoriei, în lumea celor căzuți, în ambele războaie mondiale. Românii sunt, din nefericire, pe un loc foarte înalt, cu sacrificii umane. În ambele conflicte, numere enorme, mai mult de 300.000 de morți, combatanți. Asta e un mare lucru de amintit tuturor, nu numai românilor. Adică nu vorbim vorbe goale când ne referim la istoria noastră, de ziua națională, la întregirea neamului, întregirea teritoriului. A fost o luptă foarte musculară dinainte de Mihai Viteazu. Exact, așa este. Iar următorul invitat o să ne treacă prin aceste etape într-o rapidă prezentare imagistică. Ileana Barbu, artistă cu numeroase expoziții, atât în America cât și în alte țări. Este o prezență agreabilă în comunitatea noastră românească. De foarte multe ori a participat la activitățile noastre. Astăzi o să ne prezinte, așa cum am spus, imagistic această luptă pe care noi o sărbătorim astăzi la 1 decembrie. Ileana, bine ai venit! Cred că trebuie să deschizi microfonul, Ileana. Mă auziți? Da, te auzim. Nu știu ce s-a întâmplat. Secundă. Am nevoie de ajutor tehnic. Ileana, apasă doar pe slideshow. Merge, totul merge bine. L-am pierdut. Am pierdut ecranul, nu știu ce am făcut. Îmi pare rău. Noi îl avem. La noi. Se vede, se vede prezentarea? Da, să Da, se vede prezentarea, da. Ok. Eu nu văd. Ok. Bine, atunci am să încep. Mulțumesc foarte mult. Mă numesc Ileana Barbu, pentru cei care nu mă cunosc. Sunt în Boulder, în Colorado. Locuiesc aici din 1992 și am absolvit Institutul de Arte Plastice Nicolae Grigorescu la București. Am avut niște profesori extraordinari. Dar așa cum a menționat și Sebastian și domnul Bejan și cei mai mulți, bineînțeles că a fost foarte multă cenzură și a trebuit să învățăm mult socialism și marxism și socialism dialectic și așa mai departe. Dar, cu toate acestea, am avut și parte de o istorie despre partea unirii și așa mai departe, care a fost foarte bine imprimată în mintea mea. Deci am niște imagini, niște picturi despre ceea ce a vorbit Sebastian la începutul prezentării, despre cele trei personalități ale istoriei românești, Mihai Viteazul,
Alexandru Ioan Cuza și regele Ferdinand al României. Acum, nu știu, se vede dacă eu acționez diapozitivele? Foarte Da, bine. se văd. Ar trebui să le vedeți și dumneavoastră dacă mergeți în partea dreaptă sus. Aveți opțiunea să aveți... Nu am. Din păcate am pierdut ecranul de la Zoom. Am numai prezentarea de-a mea de acasă. Deci nu știu dacă se vede ceea ce... Se vede ceea ce selectați pe computer cu siguranță. Da, Mihai Viteazu. Acum sunteți la Mihai Viteazu, de exemplu. Okay. Da. Deci am să vorbesc câteva minute despre fiecare personalitate. Avem aici o pictură, o schiță, de fapt, un eboș a intrării triumfale a lui Mihai Viteazu în Alba Iulia, în care s-au înmânat cheile cetății la data de 1 noiembrie 1599. A fost partea cea mai glorioasă a domniei lui și a încununat dorința lui de a crea această Românie, această viziune. Aici se vede un pic harta din timpul domniei lui, în care a reușit să unească, chiar și pentru un timp foarte scurt, țara românească, Moldova și Transilvania. Deci aș vrea să reinforce, mă scuzați, trebuie să amestec un pic româna cu engleza. Deci partea de vizionar a lui Mihai Viteazu, care a avut atât curaj și care a trebuit să-și dea viața pentru ceea ce a făcut, a fost asasinat, cum se știe. Aceasta este o gravură cu asasinarea lui Mihai Viteazu. Deci a avut această viziune a întregirii neamului românesc, care a devenit o făclie pentru românii, mai ales din secolul XIX, din generația pașoptistă, și care au reușit să continue această luptă. Și cu asta o să mergem la următorul domnitor, Alexandru Ioan Cuza, din secolul XIX, care a fost parte din generația pașoptistă, a fost ales domnitor al Moldovei și al țării românești. A fost numit prințul Unirii Mici. Deci țara românească și Moldova este aici exemplificată printr-o pictură simbolică creată de Teodor Aman, iarăși un pictor parte din această generație pașoptistă, iar este nu știu dacă este pentru prima oară, dar este arătată ia românească și portul românesc ca parte de identitate națională. Iar noi acum peste 200 de ani, încă mai purtăm aceste i și au devenit chiar internaționale, pentru că avem Ziua Internațională a ei românești, pe care am celebrat-o chiar cu Cosmina cu câteva luni în urmă. Deci avem țara românească îmbrăcată în roșu. Eu sunt din București, iată, și Moldova, iar deasupra este crucea care reprezintă credința și unitatea noastră religioasă și spirituală. Ceea ce vreau să vă spun este că artistul Teodor Aman a pictat acest tablou în anul 1857, deci cu 2 ani înainte de unirea propriu-zisă. Deci ceea ce vreau să vă spun este că ceva ce mi se întâmplă și mie câteodată ca artiști, avem un pic de premoniție sau o speranță care o materializăm vizual, și iată că a fost și creată politic. Tot Teodor Aman a creat și acest tablou cu proclamarea unirii în sfatul, în divanul, bănuiesc că se chema, Sebastian poate să-mi spună, din anul 1859. Iar ultimul slide, diapozitiv, de Teodor Aman, arată Hora Unirii la Craiova, pe care noi am
îndrăgit-o atât de mult și de atâtea ori am jucat și am cântat-o la 1 decembrie cu ocazia întrunirilor noastre cu Rafa și la alte petreceri românești. Acum o să mergem la Marea Unire, de la 1918. Avem aici tabloul regelui Ferdinand și a reginei Maria. Bănuiesc că este o interpretare modernă a regelui și a reginei. Dacă aveți o secundă, aici este un document istoric cu încoronarea regelui Ferdinand și a reginei Maria ca monarha României întregite în Alba Iulia. Iar aici aveți versiunea în culoare. Ceea ce vreau să vă spun despre regina Maria este că ea de fapt poartă o coroană, dacă vedeți, este o coroană bizantină. Deci regele Ferdinand poartă o coroană clasică care se poartă probabil în monarhia vestică. Dar regina Maria are de fapt o coroană bizantină care, dacă mergeți înapoi să spunem la Curtea de Argeș, o să vedeți principesele și domnițele românce poartă această coroană cu acest caracteristic bizantin. Iar regina Maria este cea care a îndrăgit foarte mult ea românească și a avut de multe ori fotografii și îmbrăcate în portul nostru național și a avut și multe zărate la Palatul Regal îmbrăcate în costumul național. Deci a fost o mare promotoare a portului nostru național. Iar aici am câteva imagini din Alba Iulia de la 1918. Eu personal sunt foarte emoționată de fiecare de când vorbesc despre Marea Unire, câteodată chiar și plâng, cu toate că, bineînțeles, am crescut în România mare, oarecum mare, fără Basarabia, dar mă gândesc cu foarte multă stimă și cu multă devoțiune pentru oamenii care au luptat atât de mult și care atâta s-au sacrificat pentru ca noi să avem această țară. Deci perioada pașoptistă și toți oamenii care au fost arestați, au fost exilați, au suferit enorm pentru ca noi să avem acest moment și trebuie neapărat să-l menținem viu și pentru noi și pentru copiii noștri, care sper să asculte la un moment dat aceste prezentări. Aș vrea numai să spun două cuvinte despre ce a fost precursor, deci în mod ce a fost catalistul și acestor evenimente de la 1918 și am menționat generația pașoptistă și aici am câteva imagini cu grupul de manifestanți pentru Revoluția de la 1948 în secolul XIX, deci a fost așa un fel de un foc care a cuprins întreaga Europa cu această idee de identitate națională și de mândrie și de încercare de a prezenta părțile pozitive și bune ale identității noastre. Și iarăși, din nou, avem aici un exemplu al României revoluționare, care este simbolul Revoluției de la 1948, pictat de pictorul Constantin Rosenthal, la 1850, și din nou cu ia românească. Iar profilul, de fapt, este al Mariei Rossetti, soția lui Cia Rossetti, care era o femeie extraordinară. Nu era nici măcar româncă, era englezoaică, dar a fost atât de pasionată și atât de dedicată ideii de identitate națională și de Iartă-mă, Ileano! Da. Vă rog, doamna Ingrid. Ca descendentă a Mariei Rossetti, nu era englezoaică, era scoțiană. Scoțienii s-au revoltat și ei și au avut, doresc și ei independența. Mea culpa! Da, pentru cine nu știe, Mary Grant, Maria Rossetti, este bunica doamnei Ingrid Fotino. E vina noastră că n-am vorbit destul. Iertați-mă. Îmi pare bine că mi-ai spus, Ingrid, îmi cer scuze. Da, deci avem aici în Boulder
pe descendenta doamnei Maria Rossetti, care a fost o femeie extraordinară și care a pozat nu numai pentru acest tablou, dar și pentru, dacă se vede aici, se vede România rupându-și cătușele de orizontal. Vreau să fiu sigur că avem același diapozitiv. Da? Este. Da. Înfășurată în drapelul românesc. Și aș vrea să arăt aici drapelul românesc, prima variantă a steagului revoluționar, pe care scrie în litere latine, dreptate, și frăție în literele chirilice care au fost folosite sute de ani în țara românească până la Dimitrie Cantemir. Aș vrea să mai arăt încă un diapozitiv cu un alt pictor, Gheorghe Tătărescu, intitulat Renașterea României. Este o alegorie din nou a trezirii României din somnul cel de moarte, apropo, de imnul nostru național. Iar în registrul de sus al compoziției se văd figurile alegorice ale științei, artei și credinței, care sunt simbolul acestei generații de la 1948 și care au lucrat enorm și care și-au dat viața, ca Bălcescu, spre exemplu, ca noi să putem să avem această cultură și această țară pe care aș vrea foarte mult să nu o luăm for granted, cum spun americanii. Iar ultima imagine este imaginea pictată de pictorul Nicolae Grigorescu, Atacul de la Smârdan. Este o lucrare imensă, foarte mare, foarte diferită de ceea ce am văzut până acum. Nu este în stilul neoclasic sau romantism de la 1850, este numai la câteva decenii mai târziu, 1878, dar este în stilul impresionist și este extrem de viu și de vivace și ca pensulație și ca stil, dar și ca momentul pe care l-a ales. Este o trupă de soldați români care au luat cu asalt o garnizoană turcească și au ieșit învingători. Sper că n-am vorbit prea mult, nu știu dacă am depășit timpul. Mulțumim, Ileana, foarte interesant. Este altceva când vezi niște opere de artă explicate de un om de specialitate. Îți mulțumim pentru acest scurs în istoria noastră. Mulțumesc! V-am pregătit și eu o surpriză de 5 minute ca să încununăm așa cum trebuie întâlnirea noastră, celebrarea noastră de astăzi. Poate în aceste 5 minute părintele reușește să găsească, să încheiem totuși cu Hora Unirii. Poate reușește să găsească pe internet, să ne pună la sfârșit. Dar eu vreau să vă prezint o doamnă minunată, o poetă excepțională pe care am descoperit-o de curând la un alt cenaclu, pentru că există mai multe asociații românești care organizează cenacluri literare pe Zoom. Este vorba de doamna Alexandra Tulix din Wisconsin. Este poetă, a scris peste 20 de volume de poezii, din care am să menționez Boabe de grâu, Pietre albe, Tezaur celesc, Colț stelar, Fărâme de lumină, dar sunt multe altele. Domnia sa a realizat un moment extraordinar pentru a celebra ziua de 1 decembrie. L-am văzut prezentat, cum am spus, la alt cenaclu. De aceea am invitat-o astăzi să ne citească o poezie a domniei sale dedicată acestui eveniment. Dragă Sanda, bine ai venit la noi în Colorado. Te rog, dă drumul la microfon. Microfonul. Trebuie să apeși pe microfon. Nu, apasă pe săgeata roșie de pe microfon. Părinte, o puteți deschide de acolo? O să încerc să deschid.
În dreapta sus este un pătrat unde scrie unmute. Apăsați pe acela. Nu, du-te la microfon și apasă pe el. I-am trimis mesajul. Că ne-am auzit la început. Ce s-a întâmplat? Perfect, te auzim. Atât am apăsat până în sfârșit. Bună seara tuturor! Mulțumesc, Sebastian, de prezentare. Suntem aici cu emoții. Suntem aici cu emoții datorită faptului că simțim românește, iubim românește, trăim românește, gândim și visăm românește. Avem idealuri și avem vise foarte mari. Impresionată de prezența seniorilor care au trecut prin situații extraordinare în exilul lor, m-am hotărât să citesc onorabil, schimbând locul poeziilor. Trăiască România mare. Deci am aici probleme. Mie mi se fac probleme la computer. Că nu pot să-mi găsesc acum versurile. Înseamnă că și doamna Barba are ceva, a avut probleme reale acolo. Le-am pregătit până să dispar. Ceva se întâmplă, dar nu știu ce. Trăiască România mare. Mi-apare înainte copila zâmbind, cu fața mânjită de soare, cu părul bălai și susul îngeresc ca ale freșcelor cu nume mare. Mă privește insistent, cu ochii înverziți de bogăția darului cer, cu obrajii înroșiți de atâta dulceață, dintre ale bătăturii cu miros de fâneață. Face un pas, apoi se oprește. Parcă ar vrea să mă întrebe ceva. La părinți nu se gândește că e stăpână pe tot ce oferă vișinii, nucii și via. O văd cercetând cerul când uită să plouă, mânuțe și împreună roșite de nuci, murmură vorbe doar de Domnul știute și pleacă în rugă dincolo de uluci. Îi zăresc parcă răspunsul în privire, așteaptă îndată să plouă, să vadă apa sărind în buluci, fericită în haina cea nouă. Mijește în lacrimi bunicul pe scară, cu viața schimbată și în astă vară, că au venit fetele de la oraș. Bătătura e plină din zori până în seară. Fetița dispare pe deal, se atârnă de prun, mănâncă cu poftă și chiuie după ulii și începe să cânte despre străbuni, Caliacra, Turtucaia, așezămintele vechilor români, învățate în pătul la curat de porumb de la tataia. Se aud glasuri pe vale, vite mugesc, copii zbiară la oare. O, bunică ar fi vrut să aibă în tristeți și fața în lacrimi se înmoaie. Sandă, Lucie, Mariană, Tanie, veniți, frate-i gata mâncarea. Le-a dus bătrânul și duci la ospăți. Grăbite se întrec, se ridică mulțumind îndestulate. E seară, a noapte, cu cuvelele strigă prezența negură groasă, copilițe cu obraj luminați, de lampa cu sticla la slab ștearsă, ascultă povești și cântări la curat de porumb, colindând Caliacra, Turtucaia, sub luna ce răsare, adorm pe sacii de glozii curați, că doar sunt acasă. Sunt acasă la bunica dorită atât mult, la România mare. O altă poezie este poezia de dragoste. Mă auziți? Da, te auzim, Sanda. Da. Este poezia de dragoste și de salut a noastră, a tuturor, pentru România.
Nu e țară mai frumoasă ca iubita-mi scumpă țară și nici floare să înflorească ca livada în primăvară. Nu e joc, nu e cârtare, nu e horă, nu e sârbă, nici de doi, nici la mijloc, cum e la români în vatră când se adună la un loc. Nu e pâine, nici cântare mai dulce ca în țara mea, ciocârlie. N-are nimeni ce-și cântă bucuria. Nu e lungă mai frumoasă și doinit din rugi, suspini și nici zumze de dulceață de la vrenici albini. Nu e vatră mai curată și biserică în iertare, ce umilă în rugăciune și așteaptă înălțare. Nu e glas de bucurie mai frumos din sfântul cânt, cum românul cântă, speră, cu fața spre cel ce-i sfânt. Nu e asfințit de soare și nici zare mai albastră. Nu e țară mai frumoasă cum e România noastră. De ziua ta, iubită țară, îmbracă-te ca în primăvară, să-ți pui coroana grâu mătase și voalul apelor albastre, să te încingi cu codrul verde și juvaierul aurului strămoșesc, uitând de răul celor care nu te iubesc și ți-l doresc. Ca trandafirul roșu fie-ți fața, să-ți râdă în rază dimineața. Eu de aici, din depărtare, îți scriu cu lacrimile în soare, nu te-am uitat nici când, că te iubesc. Binecuvântată fi România, în toată splendoarea dăruită de Dumnezeu ție și fiilor tăi, de aproape și de departe de brațul tău românesc, chiar și peste Prut. La mulți ani România, la mulți ani dragi români, la mulți ani tuturor vouă, la mulți ani mie și României. Mulțumesc, Sanda. Mă bucur că ai acceptat invitația mea. Îmi pare rău că nu sunt alți români în Wisconsin, dar sper că te-ai simțit bine alături de românii din Colorado. Mă simt excelent. Vreau să văd, dacă îmi permiți un minut, mă simt excelent. Am vibrat, am simțit aceeași emoție pe care o trăiesc de la poezia pe care am recitat-o din copilărie. Bunicul meu a fost în primul război mondial și tot ce am scris este real. Sunt nopțile, sunt seriile până în noapte târziu, când adormeam, într-adevăr, pe saci de porumb care erau curățați de bunicul și ne cânta ca un glob de aur, luna se lucea și pe o vale verde oștile dormeau și noi știam de atunci. Sebastian știe că eu am făcut mărturia într-o proză scurtă pe care am scris-o. De la 3 ani am fost împreună cu familia, tata fiind militar de carieră, pe fâșia Dunăre, României cu Iugoslavia, să fie apărată de Tito. Deci de atunci, 3 ani, patriotism, acesta este cuvântul. Aceasta este esența. Am văzut cizme, am tras cizme, iertați-mă, am mirosit obielele acelea, că a fost atunci, așa erau. Știu tot de Mariță, cum bătea soldatul un geam să spargă geamul, că era alarmă, săream toți, știam toți. A intrat această viață care n-am să o las nici când, am să mă duc cu ea în lumini. Mulțumim, Sanda. Mulțumim. Iată, Părintele ne-a pregătit Hora Unirii. Aș putea să spun ceva, te rog, Sebastian. Sigur. Deci eu nu am o educație de istorică, dar aș dori să spun că sunt foarte mândră de faptul că, și fiica mea la fel, nu am fost cuceriți de ruși. Nu am fost cuceriți direct de ruși, decât prin înșelătorie. Și aș vrea să spun că să fim foarte mândri de faptul că atunci când noi am vrut să ne păstrăm independența noastră națională, nimeni n-a putut să ne cucerească. Inclusiv rușii, care ne-au luat prin înșelătorie. Am să repet asta. Numai atât am vrut să spun. Mulțumesc, Dana. Haideți să ne unim la Hora Unirii.
Sper să se audă. La noi nu se aude, părinte. Nu se aude? Același Nu. fenomen ca la mine. Nu se aude? Nu, nu. Părinte, ați luat gripa de la mine. Cu neauzitul. La început. Un pic. Interesant. E ceva. Da, este un ecou. S-a întrerupt? Da, s-a întrerupt, părinte. Este un ecou neplăcut. Tom, how come I cannot unmute? Oh, unmute. Haideți să cântăm noi. Asta vreau să Chiar așa mă gândeam și eu. Putem să Cântăm cântăm noi. Să continuăm, da? Da? Cine dă tonul? Avem câteva doamne de la cor. Și părintele. Părinte, dați tonul. Nu se aude acum, la mine se aude în computer. Nu, absolut deloc. Haideți să cântăm noi. Mai bine cântăm noi. Să vedem cum La Milco cu grăbire. Puneți-l de la început, părinte. ca să avem La cuvinte. început. Dacă noi nu știm cuvintele toate. Dar îmi cer scuze că nu se aude, dar la mine se aude foarte bine. Asta e tehnica de azi. Cei cu Inima pământul român, marea din nol de piatră, între noi să nu mai fie de flori și omenii. Măi muntene, Mai cine vino să te prinzi cu mine, la viață cu unire și la moarte cu frățire, unde-i unul la putere, voi și la durere, puterea crește și dușmanul gorește. Da. eu mamă de o făptură și de-o seamă, atâta totul plină, ca doi ochi într-o lumină.
Noi avem un nume, amândoi o soartă în lume. Îți frate, cum ești frate, în noi doi un suflet bate. Mulțumim! La mulți ani, români! La mulți ani! La mulți ani tuturor! La mulți ani! Cântecul era pentru România Mare, care nu mai este. Așa. Mulțumim invitațiilor noștri. Mulțumim invitațiilor noștri de astăzi. Și să sperăm că vom avea un 1 decembrie peste 2 zile minunat. Peste o zi. Peste o zi. Nu, peste 2. Peste 2, da. Că este marți. Noapte bună tuturor! Mulțumim! Mulțumim! Bună, la revedere! La revedere! La revedere! La revedere! Mulți La ani! revedere tuturor! Noapte bună! La mulți ani încă o dată! Noapte bună! Mulțumim! La revedere!